Domnul să vă binecuvânteze, fratele Alexandru, citit de dimineață din Isaia, despre un Dumnezeu puternic, un Dumnezeu mare. Poate noi, unii din noi, nu realizăm și nu ne gândim ceea ce a făcut Dumnezeu acesta pentru noi. Poate unii din noi doar am auzit despre Dumnezeu, dar nu știm ceea ce a făcut Dumnezeu pentru noi, ca noi, în ziua aceasta, să fim în locul acesta. Ca noi, în dimineața aceasta, să putem să vedem soarele cum răsare. Ar vrea să reprezint pe Dumnezeul acesta în câteva gânduri în dimineața aceasta și să ne rugăm. Să spunem, Doamne, ajută-mă dimineața aceasta să înțeleg cine este acest Dumnezeu mare și puternic. Ceea ce a făcut Dumnezeu pentru noi, să înțelegem că Dumnezeu este un Dumnezeu viu, un Dumnezeu sfânt și un Dumnezeu puternic. În Isaia, capitolul 43, cu versetul 11 și 12, se spune cuvântul Domnului, Eu sunt Dumnezeu, Eu sunt Domnul și afară de mine nu este niciun mântuitor. Să știți că Dumnezeu este Domnul și în afară de Dumnezeu nu este niciun mântuitor. Sunt mulți Dumnezei, în lumea aceasta, dar afară de Dumnezeul nostru, care am să-L prezint, nu este niciun Dumnezeu. Poate avem în viața noastră mulți Dumnezei, dar aș vrea să vă spun că dimineața aceasta vreau să vă spun că Dumnezeu ne spune, este un Dumnezeu, este un Mântuitor și noi trebuie să venim la acest Dumnezeu. Eu am vestit mântuirea, am poruncit și sunt străin între voi și voi îmi sunteți martori, zice Domnul. Eu sunt Dumnezeu. Dumnezeu să ne binecuvânteze, poate noi nu înțelegem despre acest Dumnezeu și aș vrea să vă prezint pe Sfintele Scripturii, este un om care citea despre acest Dumnezeu, dar nu înțelegea. Și vrem de toată inima, dacă știm de Dumnezeul acesta, să ne rugăm să spunem, Doamne, ajută-mă, dă-mi putere, dă-mi înțelepciune să cunosc cu adevărat pe Dumnezeu acesta viu și Domnul să ne întrească. În Faptele Apostolului, capitolul 8, spune cuvântul Domnului de la versetul 26, vreau să citesc câteva versete să înțelegem despre un Dumnezeu puternic. Omul acesta citea despre Dumnezeul acesta, dar nu înțelegea. Și doresc din toată inima, dacă nu înțelegem ce este Dumnezeu în viața noastră, să spunem, Doamne, ajută-ne! Doamne, dă-mi înțelepciune în rugăciunea aceasta, dă-mi pricepere, dă-mi cărăuza Duhului Sfânt și ajută-mă să mă apropii mai mult de Tine, să stau mai mult, să te caut mai mult. Și spune cuvântul Domnului, un înger al Domnului a vorbit lui Filip și a zis, scoală-te și du-te spre miază zi, pe drumul care pogoară spre Ierusalim, la Gaza și care este pustiu. Filip s-a sculat și a plecat și iată că un etiopian, un famin cu mare putere la împărăteasa Gandace a etiopienilor și îngrijitorul tuturor bisteriilor a venit la Ierusalim ca să se închine. Se întorcea de acolo și ședea în carul lui și citea despre prorocul Isaia, din cartea lui Isaia, citea despre omul acesta. Duhul a zis lui Filip, du-te și ajunge carul acesta. Filip a alergat și a auzit pe etiopian citind pe prorocul Isaia, el i-a zis, înțelegi tu ce citești? Familor a răspuns, cum aș putea să înțeleg dacă nu mă va călăuzi cineva? Și a rugat pe Filip să se suie în carul lui, să șadă împreună cu el. Locul din Scriptură pe care îl citea este acesta. El a fost dus ca o oaie la tăiere și ca un miel fără glas înaintea celui ce tundea. Așa nu și-a deschis gura. Omul acesta citea din cartea Isaia. Omul acesta dorea să audă, să vadă puterile lui cine ce a fost Dumnezeu Iisus pe pământul acesta și spune cuvântul Domnului în versetul 26 la Gaza și care este pustiu. Poate în viața aceasta mergi pe un drum care realizezi că viața ta este bună. Dar aș vrea să vă spun că poate s-ar putea să nu fie după voia lui Dumnezeu. Dar doresc din toată inima să ne ajute Bunul Dumnezeu să-L cunoaștem pe Dumnezeul nostru, pe Mântuitorul nostru, amin, pe Împăratul cel veșnic și atotputernic care și-a dat viața pentru noi. Ca noi în dimineața aceasta să fim în locul acesta, ca noi în dimineața aceasta să-L glorificăm pe Dumnezeu. Omul acesta dorea să vadă ceea ce a făcut Dumnezeu, ceea ce este Dumnezeu. Și poate noi de multe ori nu realizăm cine este Dumnezeu. Și spunem că este un Dumnezeu al tuturora. Într-adevăr este un Dumnezeu al tuturor, dar Dumnezeul acesta dorește ca noi, cei din locul acesta, să-L cunoaștem cu adevărat. Ca noi din locul acesta să-L cunoaștem cu adevărat și să spunem, Doamne, ai venit pe pământul acesta pentru mine păcătosul. Pentru mine păcătosul. Și dimineața aceasta doresc din toată inima să ne recunoaștem înainte de Dumnezeu și să spunem, Doamne, ai venit, ai suferit, ai luat poverile, ai luat
totul asupra ta. Dar în dimineața aceasta doresc din toată inima să te cunosc și să-ți slăvesc numele Tău cel Sfânt. Și doresc din toată inima să am un gând din Isaia, din capitolul 53, să vedem cine este acest Dumnezeu. Pentru că fratele Alexandru a citit despre Dumnezeul acesta mare și puternic. Să înțelegem în dimineața aceasta și să spunem, Doamne, doresc din toată inima ca din dimineața aceasta, doresc să rămân cu Dumnezeul acest puternic. Poate în viața ta, așa cum am gândit, ai avut și ai alți Dumnezei. Sau am în gândul meu, în mintea mea, gânduri care nu sunt după voia lui Dumnezeu. Dar doresc că dimineața aceasta Dumnezeu să ne cerceteze. Amin. Să spui, Doamne, vreau să vin la Tine, la Dumnezeul acesta viu. Și spune cuvântul Domnului în capitolul 53 cu versetul 1. Cine a crezut în acel ce ni s-a vestit și cine a cunoscut brațul Domnului? Cine a crezut în vremea aceea în Domnul Iisus Hristos? Aș vrea să vă spun că mulți veneau după Domnul Iisus ca să vadă semne, să vadă minuni, poate alții să mănânce, dar prea puțin îl interesa cine este Dumnezeu. Dar doresc din toată inima ca dimineața aceasta să spune, Doamne, ajută-mă să înțeleg că Tu ești Dumnezeul nostru, Tu ești Dumnezeul cel viu, atot puternic, Tu mi-ai dat viață, Tu mi-ai dat putere, Tu îmi dai sănătate, Aleluia. Tu îmi dai mâncare, Tu îmi dai totul. Tu îmi dai totul și fără Tine nu pot. Și Dumnezeu este Cel care ne dă biruință. Amin. Cine a crezut în Domnul Iisus Hristos? Cine crede în dimineața aceasta, în ziua aceasta, în vremea aceasta? Cine mai crede în Dumnezeul cel mare și atot puternic? Doresc din toată inima să spunem, Doamne, ajută-ne să credem în Tine. Amin. Să credem în Tine, căci fără de Tine nu putem face nimic. Fără de Tine nu suntem nimic. Poate unii din noi ne credem că suntem mari, puternici, suntem vitești, dar vreau să spun că nu suntem nimic. Fără Dumnezeu, fără puterea lui Dumnezeu, fără protecția lui Dumnezeu, nu suntem nimic. Și Domnul să ne întărească. Și spune cuvântul Domnului, El a crescut înaintea Lui ca o odrastră slabă, ca un lăstar care iese dintr-un pământ uscat. Nu avea nici frumusețe, nici strălucire ca să se arate privirile și să arate privirile și înfățișarea lui n-avea nimic care să ne placă. N-avea nimic care să ne placă. Dar în dimineața aceasta, prin mila și îmbrarea lui Dumnezeu, suntem în locul acesta. Haideți, noi cei din ziua aceasta, să ne placă de Dumnezeu. Să tânjim după Dumnezeu cel viu și atotputernic. Să spunem, Doamne, fără de Tine, dacă la alții nu i-am plăcut, dacă la alții n-a găsit nimica bun în Tine, haideți noi în dimineața aceasta să găsim ceva, să găsim totul în Dumnezeu nostru, să găsim tot în Dumnezeu, El este Cel care e de biruință, să găsim plăcere, să găsim bucurie în Dumnezeu cel viu și Domnul să ne binecuvânteze. Disprețuit și părăsit de oameni, om al durerii și obișnuit cu suferința, era așa de disprețuit când îți întorceai fața de la El și noi nu L-am băgat în seamă. Omul acesta, Iisus, Dumnezeul acesta, era atât de disprețuit, părăsit de toți oamenii, disprețuit, de nu-L băga nimeni în seamă. Așa și în vremea aceasta, sunt mulți care îl părăsesc, îl disprețuiesc, nu realizează, nu imaginează cine este acest Dumnezeu, că fără acest Dumnezeu nu putem face nimica. Și era părăsit în vremea aceea, așa și în vremea aceasta, aceleși lucruri se repetă. Mulți îl părăsesc, mulți îl disprețuiesc, mulți nu mai găsesc nicio plăcere în Dumnezeu. Dar doresc din toată inima ca rugăciunea aceasta să spune, Doamne, ajută-mă să găsesc plăcere în lucrările Tale. Domnul să ne întărească. Era om disprețuit, era părăsit. Dar Domnul să ne binecuvânteze dimineața aceasta să spune, Doamne, ajută-mă să nu Te părăsesc. Dacă Te-am părăsit, ajută-mă să mă întorc înapoi la ceea ce am părăsit, la ceea ce am lăsat, la ceea ce am uitat. În dimineața aceasta, după ceea ce aceasta, avem ocazia să ne recunoaștem înaintea Lui Dumnezeu și să spunem, Doamne, vino din nou în casa mea, vino din nou în familia mea, vino din nou în viața mea și dă-mi iarăși bucuria mântuirii, dă-mi iarăși veselie. Poate nu mai e pace, nu mai e bucurie, nu mai e nădejde aceasta în Iisus Hristos, dar în dimineața aceasta, dacă îl vei recunoaște pe Dumnezeu, dacă îl vei recunoaște că este Dumnezeul tău, este Dumnezeul nostru, în dimineața aceasta Dumnezeu poate să transforme inima, gândirea, poate să-ți transforme inima, poate este o inimă de piatră. Poate este o inimă care nu este după voia lui Dumnezeu, poate avem multe gânduri în viața ta, în viața mea, care nu sunt după voia lui Dumnezeu. Și dimineața aceasta Dumnezeu poate să transforme, dacă venim la picioarele Lui, dacă ne recunoaștem, dacă ne smerim și să spunem, Doamne, vin prin căință, vin prin recunoaștere, prin pocăință și Dumnezeu este Cel care ne dă biruință și Domnul să ne întărească. Totuși, El a suferit. Totuși, El suferințele noastre le-a portat și durerile noastre le-a luat asupra Lui și noi am crezut că este pedepsit și lovit de Dumnezeu și smerit. Domnul să ne binecuvânteze. A luat suferințele noastre, a luat păcatele noastre, a luat totul asupra Lui ca noi în dimineața aceasta să fim în locul acesta. Și Domnul să ne întărească.
omul acesta, Dumnezeul acesta, a făcut totul pentru noi. Dar noi, în dimineața aceasta, în ziua aceasta, ce facem pentru El? În vremea aceasta, în timpul acesta, când este un timp de libertate, un timp care oamenii nu mai cred nimic, oamenii nu știe ce să mai creadă, în dimineața aceasta, ce facem? Domnul să ne întărească, să spune, Doamne, ajută-ne să venim la Tine. Și spune cuvântul Domnului, dar El era străpuns pentru păcatele noastre, zdrobit pentru prădelegele noastre, pedepsit. Pedeapsa care ne dă pacea a căzut peste El și prin rănile Lui suntem tămăduiți. Amen. Domnul să ne minteze. El a luat prădelegele noastre, a luat totul și prin rănile Lui, prin suferința Lui, prin durerea Lui care a fost pe cruce, a fost disprețuit, a fost părăsit, a fost bătut, a fost chinuit pentru noi, a suferit, a suferit pentru noi, n-a zis nimica, a suferit pentru noi, a răbdat până la capăt. Amin. Și o moarte de cruce pentru noi, dar în dimineața aceasta vrem să recunoaștem și să spunem, Doamne, ești un Dumnezeu puternic. Poate n-am știut mulți de Dumnezeul acesta ce a suferit pentru noi, ce a suferit pentru noi ca noi în vremea aceasta să fim în locul acesta. Când a fost chinuit, a suplit, n-a deschis gura deloc, ca un mer pe care duce la măcelărie și ca o oaie mută înaintea celor ce o tund. N-a deschis gura. Domnul să ne binecuvânteze. Omul acesta, Dumnezeul acesta, a știut să sufere pentru noi. Dar noi, în ziua aceasta, mai știm oare să suferim. Pentru cuvântul lui Dumnezeu, pentru numele lui Dumnezeu, sau poate ne este rușine că suntem pocăiți. Ne este rușine, poate să spunem că suntem pocăiți. Domnul să ne binecuvânteze, să nu le rușinăm pe numele lui Dumnezeu. Pentru că cine se va rușina de numele lui Dumnezeu și Dumnezeu se va rușina de El. Dar Domnul să ne binecuvânteze și să spunem, Doamne, ajută-mă ca rugăciunea aceasta să vin la Tine. În rugăciunea aceasta să vin la Tine și să mă căiesc înaintea Ta. Și un alt verset din 55, capitolul 55, spune cuvântul Domnului, voi toți cei însetați, veniți la ape. Chiar și cel ce n-are bani, veniți și cumpărați bucate, veniți și cumpărați vin și lapte, fără bani și fără plată. Veniți, veniți, Domnul Iisus spune, veniți la El. Veniți la El. Și Domnul să ne întărească să venim la El. Și să spune, Doamne, ajută-mă să vin la Tine, prin venirea mea, la Tine. Te voi cunoaște mai mult cine ești, cât de mare și puternic este Dumnezeul acesta viu. Dumnezeu în dimineața aceasta cercetează inimile noastre. Dumnezeu în dimineața aceasta bate la inimile noastre, la inimile noastre, poate, care este o inimă care nu vrea să mai audă de Dumnezeu. Dar în dimineața aceasta Dumnezeu poate să-ți transforme inima, poate să ne transforme inimile în dimineața aceasta. Dar așa cum am citit de multe ori, să ne coborâm în casa olarului, să ne coborâm în locul acesta unde Dumnezeu poate să transforme inimi. Unde Dumnezeu poate să schimbe inimi. Unde Dumnezeu poate să prelucreze. Cum prelucrează lutul, olarul, lutul, așa Dumnezeu poate să transforme inima noastră, să o prelucreze. Dar să venim din sinceritate la Domnul și să spunem, Doamne, ajută-mă să mă smeresc înaintea Ta. Ajută-mă să Te cunosc pe Tine, să cunosc cine este Dumnezeul acesta mare. Și doresc din toată inima să ne ridicăm pe picioare și să ne rugăm, Doamne, ajută-mă să Te cunosc mai mult pe Tine. Să Te cunosc mai mult pe Tine și să stau mai mult lângă Tine. Și să recunosc din viața mea și să mă recunosc din viața mea că sunt un păcătos, sunt un inorocit. Dar în dimineața aceasta îți mulțumesc din toată inima că ce m-ai adus în casa Ta cea sfântă să aud despre Dumnezeul acesta mare, ce poate să facă Dumnezeul acesta mare și să ne rugăm Domnului cu credință, cu umilință înaintea Domnului să spunem, Doamne, îți mulțumesc din toată inima că ce am auzit de Tine. Amin. Amin.